trebuie să vă gândiți bine astăzi, pe parcursul zilei. Gândiți-vă foarte bine și după aceea mai discutăm. Nu puteți lua și un răspuns? Vă mulțumesc. V-am dat răspunsul. Добрый вечер, уже, наверное, доброй ночи. Digi24 i-a invitat pe ambii candidați. Dumneavoastră vreți să mă chemați la Digi24, să mă uimiți? Bă, cine ești tu? Și trebuie să mă bați. Ia mâna de pe mine, nețuiești! Ne credeți atât de imbecili încât venim la un linșaj imediat, în direct? Chiar așa de proști ne credeți? Cel puțin o mare parte din colegii dumneavoastră văd că așa o iubesc. Vă mulțumesc. O zi bună.